Eu sunt convins că mulți dintre băimărenii iubitori de natură și de sport au inaugurat-o deja de o săptămână sau două de când a fost finalizată. Astăzi am vrut să aduc cele două echipe, echipa de handbal fete și echipa de fotbal, pentru că sunt două echipe în care avem încredere și în care vrem să investim. Am vrut să aduc și echipa Minaur, echipa de handbal băieți, dar sunt mulți dintre ei plecați. Și a fost un moment în care am dat așa un start oficial cu sportivii noștri emblematici la această investiție simbolică. De ce spun că e o investiție simbolică? Pentru că odată n-a costat foarte mult. A costat chiar bani relativ puțini, dar este foarte utilă pentru că într-un mediu curat dăm posibilitatea cetățenilor municipiului Baia Mare să alerge să practice sport. E foarte important faptul că fac prin acest gest de a aduce pe cei de la HCM și de la fotbal, de la FC Baia Mare, facem o legătură între sportul de masă pe care trebuie să-l practice cetățenii municipiului Baia Mare și sportul profesionist. Și cred că acest lucru trebuie să se întâmple din ce în ce mai des și aș dori și pe fotbaliști și pe handbaliști să îi văd în cartierele municipiului făcând diverse evenimente sportive în școlile din oraș. Și lucrul acesta se va întâmpla, vom face un program foarte clar, pentru că dacă tot investim din banii municipiului în sport și în sportul profesionist, ei trebuie să genereze un exemplu. Lucrăm la finalizarea proiectului, vom avea autorizația de construire, vom demara licitația și în primăvară vom putea să dăm drumul la lucrări. Și eu cred că anul viitor vom avea un teren de atletism de care se bucure și sportivii de la liceul sportiv sau sportivi de la cluburile sportive, dar și mulți dintre cetățenii municipiului Baia Mare care aleargă acolo. Pe de altă parte, cred că e util să creăm dotări și să oferim dotări din acestea sportive în toate cartierele municipiului Baia Mare. Cred că cel mai important lucru pentru o comunitate sau într-o comunitate este sănătatea. Sănătatea și educația. Dacă ai o comunitate sănătoasă, dacă ai o comunitate educată, poți să ai ulterior și dezvoltare economică, și dezvoltare culturală, și rezolvate probleme de ordin social, și o comunitate echilibrată, o comunitate care se raportează la anumite valori. Pentru că valorile îți vin din educație și valorile sunt clar așezate în tine dacă ai o minte și un trup sănătos.